Salutare la toți, sunteți pe canalul Delia Like. Da. Și vă spun o chestie. Eu făceam un video cu skateboard-ul unde arătam. Da. Stai că am uitat să vă spun ceva. Deci, avem o problemă cu tableta. Nu știu, făceam un video cu skateboard-ul, cum se fac toate exercițiile și cum se ridică, adică că pui piciorul aici și bine. Făceam un video, dar aia era pe tabletă și când vrea să-l postez, mi-au apărut niște scrise unde trebuie să-mi pun pasul, mail, toate chestiile alea unde, nu știu. Și eu credeam că îmi pierd accountul. Și ziceam eu în momentul ăla, dar cum e posibil, mami? Da, îi zice la mama mea. E bunicul meu, bine, deci nu mă țin seamă sunetele. Da, la ce era rău? Da, era rău la tabletă. Într-un alt video o să vă arăt totul. Și dacă o să mai apară același chestie, nu știu, înseamnă că mi-am pierdut accountul. Că pentru că eu pe tabletă am pus accountul de pe telefon, de Roblox, că oricum dacă nu mai pot să mă joc Roblox și nu știu. Deci, în un alt video o să vă arăt să vă arăt tableta cum e. Că tableta acum e acolo sus acolo sus pe cărți. Acolo. Da, acolo e. Bun, într-un alt video de astăzi o să fac un video epic. Să ajungă ăsta la, adică 1000 de like-uri. 1000 de like-uri, nu știu cum se spune. 100 de like-uri, da. Nu, 1000 de like-uri. E cam scump, 1000 de like-uri. Da, bun. Dacă ajunge la video-ul ăsta, o să fac și video-ul ăla, unde vă arăt ce s-a întâmplat pe tabletă. Da. Da, nu știu ce s-a întâmplat pe tabletă. Da, uite, nu mă interesează, eu vreau să vă arăt ce s-a întâmplat pe tabletă, că poate voi îmi spuneți în comentarii ce s-a întâmplat. Bine? Ok, bine. Dacă sunteți și voi niște youtuberi care știu să fac video și vă uitați la video-ul ăsta, înseamnă că știți și voi ceva despre ce vorbesc. Bun. Să ajungă video-ul ăsta la 100 de like-uri. Vă rog! Deci am făcut explicația asta pentru un video. Serios. Serios. Ok. La revedere. Pa, pa. Noapte bună. La toți. La toți. Toată lumea. Pa, pa.